Băi, 10-9. Ce-am făcut azi noapte? Stați să mă trezesc, să vă spun și vouă că nu mă feresc. Am făcut 7 păcate cu 7 destrăbălate, le-am aliniat pe toate, să vă spun cu exactitate. Ce-am făcut azi noapte? Stați să mă trezesc, să vă spun și vouă că nu mă feresc. Am făcut 7 păcate cu 7 destrăbălate, le-am aliniat pe toate, le-am nenorocit pe toate. Da, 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 da. 4 cubaneze, 2 tailandeze și o româncă să filmeze. Încep să se unduleze. Taga, da, taga, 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 da. Zoom, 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 zoom pe picioare, pe posterioare, alea arse de soare. Zoom, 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 zoom pe cutare, zoom pe tot ce are fiecare. Zoom, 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 zoom pe picioare, pe posterioare, alea arse de soare. Zoom, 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 zoom pe cutare, zoom pe tot ce are fiecare. Tailandeze, fete number one, bune amândouă cum e bijul la program. 4 cubaneze tank s-au apucat de fumat, le-am dezbrăcat pe toate să treacă la fapte. 2 tailandeze, fete number one, bune amândouă cum e bijul la program. 4 cubaneze tank s-au apucat de fumat, că le-am dezbrăcat pe toate să treacă la fapte. Da, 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 da. 4 cubaneze, 2 tailandeze și o româncă să filmeze. Încep să se unduleze. Taga, taga, da, taga, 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 da. Zoom, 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 zoom pe picioare, pe posterioare, alea arse de soare. Zoom, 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 zoom pe cutare, zoom pe tot ce are fiecare. Zoom, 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 zoom pe picioare, pe posterioare, alea arse de soare. Zoom, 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 zoom pe cutare, zoom pe tot ce are fiecare. Zoom, zoom, zoom pe picioare, pe posterioare, alea arse de soare. Zoom, zoom, zoom,